Salutare, bă, guys! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm car parking, iar am vorbit cu băiatul ăla care am vorbit în celălalt episod și a zis să aduc altă mașină. Că... o să luăm altă mașină, cred că Garfield, că e destul de greu, zic eu, nu? Sau ăsta? M-a zis că să are mașinile și încă se mai băgau, doar că nu m-a făcut să aștept. Nu știu ce mașină e asta, dar o lăsăm într-o ei Marvel. Ce casă e rară, nu mergem cu asta, n-are rost. Dacă o are, las. Ia vedem ce mai găsim pe aici. Să-i ducem la băiat. Mamă. Da, cred că este bine. Așa intrăm după băiatul nostru de toate bănușe, o să mă așez pentru că sunt în mașină și aș vrea să stau întins, dar nu pot. Azi sau mâine s-ar putea să dau un cont de car parking. Ăla o ieși, bă, că cam aș pe el. Cred că s-a plictisit să aștepte. Da. O să luăm Garfield. Pentru că asta cred că o mai are mult, zic, nu? Bă, nu știu ce zic, dar arată bine Garfield. E foarte, foarte rară. Că e Garfield și nu știu dacă mai are cineva. Hai să mă punem pe gânduri alea ca. Daniel Game. O să intrăm să vedem. Să vedem dacă e pe el. Bun. Cred că aș putea și eu să fac acest design. Dacă aș avea niște bănuți. Cred că o să iau o mașină stock. Și am să încerc să-i fac Garfield. Să vedem dacă mi se ură ceva. Acesta a fost episodul. Mă duc să postez pe celălalt, pentru că nu l-am postat. M-am apucat repede de acesta și ne vedem data viitoare. Pa, bă, fraților. Și încă ceva. O să dau contul mâine sau s-ar putea să dau azi. Nu știu. Vă pup, vă respect pe toți care mă urmăriți. Pa, pa!